Mă sună Băteu. Și păi dipsom mă spune. Da, tată. Mă rog. Nu rog. Adică, dar și fel de cadou e făcut în ei, nu mai vrut în credit. Adică, stai, nu înțeleg. Am telefonul ăsta care i-a dat în ei. Apo? Ap cum le-ai luat? De la oră? Și cum le-ai plătit? Dar pe tata nu ne-ai nicio bani la început, dar păi îți plătești, dar nu multe, îți plătești 2 ani de zile 650 lei pe lună. Bă, ăsta le-a luat telefonul, ia ascultă Nicu, nu mă vădă cu inele de astea cu mine. Asta nu-i cadou, ăsta e ca voi v-ați jucă când de mine, eu fă mare. Ok, ziua lui Bătioca mea, odată în viață, odată în am, 56 de ani, și trebuie să luăm un telefon, dar știi ce l-am acolo? Iar eu, la chit, eu tot integral, și ne ducem. Mâine el cadunez, eu vreau tot atât. Și când îmi pun pe cineva sune, zic, domnul Grigore, da, bună ziua, bună ziua, ați confirmat un telefon în credit, aveți plătit pe lună 800 și ceva de lei în timp de 2 ani. Și ta feleașul. Luăm ceva de astăzi, necădistă. Eu sper că se plac, nu? E că pisa să-l legem. Piesa-l legem, da. A luăm în rate? A luăm în rate, da. În 2 ani zile, cât mai mult, da. Trebuie să-l punem și pe 3, dacă vrei. Hai pe 3 să-l punem, că el are că să-l plătească. Să și viața mai lungă, a? Telefonul s-a luat. Trebuie să-l hotărât. Uite-și. El a luat și huză. El a luat și sticlă de protecție. iPhone-ul nou nouț. Nu și iPhone, e Samsung. Tu îi place că iPhone 6 l-am luat. Cu factură, cu tot, garanție, tot cum și alea. Și, mai departe, e următoarea. Îl sunăm, după ce dau cadou. Și ați iei tot majore. Tot normal, el e achitat în polul ăsta. Eu zicem că nu e achitat, adică, tătigul. Trebuie să-i plătești din pe rând, dar ce-i văd cadou. Самый, самый дорогой мой отец, просто будь всегда со мной, милый мой папа, день и ночь, небо просишь за меня, Бога молишь, поклонюсь тебе я низко, папа мой родной, поклонюсь тебе я низко, папа мой родной. Alo, bună seara! Bună seara! Compania Orange vă deranjează. Vă ascult. Vorbesc cu domnul Grigore Calmăș? Da. Pe data de 26 martie a fost procurat un telefon pe numele dumneavoastră. Da. Astfel, creditul pe el încă nu a fost achitat. Și cu fiecare zi suma se mărește a câte 100 de lei. N-am înțeles. Care credeți? Dumneavoastră trebuie să achitați 650 de lei pe lună. Aveți un telefon procurat recent? Da, muși, poate să vă sun și vă câteva minute. Că am muși să văd când care au luat telefonul ăsta și cum l-au luat. Ei, da, ni l-au dat un telefon, ni l-au dat, da. Dar nu ni l-au spus că este el, tipa ni l-au cadonat. Ni l-a cadonat telefonul. Am înțeles. Eu vă informez că el este procurat sub formă de credit. Da, da, ei nu ne-au spus nică de asta, nu sunt studiu de asta, e cam un an, v-au avut prima dată. Dumneavoastră trebuie să achitați 650 de lei pe lună. Dar pe noi, cum s-a schită SN dacă ne-i l-o cadonat aici, ne-i cadou, da, ne-a dat pe 26 martie, ne-a dat un SN. Dar eu... nu știu, și am vrut să vă spun înapoi să văd ce, cum o luați telefonul ăsta. Da, am înțeles, eu vă informez conform contractului. Dar... Bun, eu am ușa să revin înapoi cu SN, am ușa să sun băieții, să văd care ne-i l-o cadonat, cum dar... SN, ei să ne-a dat cadou, dar eu... Dar cum se numește persoana care v-a cadonat? Nicu, tipa aceea nici fior, nu este acolo, Nicu. Iată, domnul Nicolae și-a semnat contractul referitor la creditul lunar pe telefon. El nu a semnat, el trebuie să-l plătească, dar nu eu. Dar este cu buletinul dumneavoastră. Am ușa să-l duc și vă sun înapoi, să vă cuțeam. Bine. Bine? Da. Da, ești cu Nicu împreună? Nu, bă, de, eu sunt acasă. Telefonul și l-a luat. Nicu? Și cum l-a luat? Da, nu știu. L-a cumpărat la oră, nu știu.
cum l-a cumpărat? La oraș, dacă el nu-i cumpărat. Adică? Cum adică? Acum, ia că așa, nu-i cumpărat. Dar și gândul, e furat-o și gândul. Nu știu, treaba asta, Nicu, voi acolo, rezbiriți-vă acolo. Cu Nicu, cu tăiața așa, care i-a luat telefon. Dar păi, și tot zice de la Orange. Hă? Zic și, de că așa e la Orange, zic și tot zis. Să-i alfătesc ăsta telefon, zic că așa nu-i pe ăsta, nu-i la cadou, nu știu de nici. Mă sună băteau, ce păi de pe somn mă spune. Mă drăză. Da, tată. Mă rog. Mă rog. Păi nicoi, dar și fel de cadou e făcut pe nici, nu mai vrut în credit. Adică, stai, nu înțeleg. Am telefonul ăsta care mi-a dat-o în ei. Apo? Apo, cum le-ai luat? De la oră. Și cum le-ai plătit? Dar pe tata nu le zici o bani la început, dar păi îți plătești, dar nu multe, îți plătești 2 ani de 650 lei pe lună. Bă, eu stai la tine, las telefonul, ia ascultă Nicu, nu mă vădă cu inele de astea pe mine. Asta nu-i cadou, asta e, da, voi vă bați jocă când de mine, eu fă mare. Ești? Eu așa nu, niciodată nu i-am luat și nu vreau să iau ăștia, cum să plătesc cu fiecare, nu le plăti ăștia. Eu mă gândesc să fac cu niște ruble și... Și iau un telefon și gata, mie nu trebuie... Tată, dar până am avut tot suma de la început și am zis că desfacem. Eu l-am luat cu vreo 8.000 de lei că te răsplătești, dacă nu îți plătești înapoi, nu iese mult, vreo 12. Ia pe ea că tu le-ai luat. Dar pe buletină mă tale. Altul nu poți plătea. N-am nevoie, nu știu eu, seara, eu n-am mai scălpinic, tu duci și îți ia chetă, puteți? Cum l-ai luat? Dar pe cine te-a sunat? Din mă te-a știut de asta? Am văzut și nu știe nimeni. Asta tu vrei, vor la Iob, ce-a vrut să știi? Dar pe cine te-a sunat atâi? Victor m-a sunat. Dar pe ce el? Lucrează la ură, așa zis. Da. Mă sună și mine mult la oră și nu știu ce au făcut ăștia, că eu le-am dat bani la tăsă, nu știu ce mehinații fac ăștia. Nu știu, să... A să-ți pui mașina în sechiestru, adică să nu-ți meargă pe drum? Păi, ți iei mașina să iei, că tu tot n-ai face. Dar ce să știu acum, nu știu, puteți să răzbirești pe la urmă. Eu i-am spus că eu n-am nică pe des, eu nu știu, eu vreau să sunați un telefon. La el e bun, mergi, îți place cum mergi. Mă rog, mă scu mieri, vorbesc, te aud, mă aud. E că eu spus că nu s-a rădovdesc la judecată, că mă ducam iercuri mai tare. Nu știu cum ați dovzit noi cu... Tata, ia ascult, dar ia ascult, oleac, dejim-jim? Ce le? Mă tale. Da, cu ce? Dar eu am văzut că ești aici, bai, n-am luat. Am zis la Victor, ca să-și iei la Ioc și ceva de-ați chiar. Te-ai dat oleac, la început oleac, jim-jim, nu? Da, și de greit. Nu vreau să-i văd de la tot, spune că...